Bun găsit la un nou vlog restaurant și astăzi o să vă arăt cel mai mic ou, de găină, nu de porumbel sau ceva. Și uitați-l cât de mic este, nu știu. Trebuie să-l pun aici pe leagă. Deci, uitați-l cât de mic e. E de găină? Nu vă gândesc că e de porumbel. Cei care cunosc la ouăle la porumbei, decât că ăștia sunt mai mari, astea erau altfel. Și eu să iau un ou de găină pitică. Hai să intră aici, oleu, stai bă, cu nebunule căcat. Asta pe mine, oleu, așa. Și, ia uitați, îl pun pe lângă ăsta, nu știu dacă se vede bine. Îl pun pe lângă ăla, stai. Îl pun de 2 ori decât ăla, astea. E de 2 ori și de găină. Nu! Uleu, ce l-am scăpat pe jos, nu s-a spart, ok. Opa, nu, fug la vale, n-am ce să fac. Le pun aici jos, poate. Deci, uitați. Mă, că mi se vede umbra. Uitați. Nu știu, nu se vede. Deci e de 2 ori mai mare decât ăla altul. Vedeți? Și ieri la fotogăină, nu știu ce găină, dar nu. Hai să le iau de aici, poate. Deci, nu atât de mic, n-am mai văzut niciodată. Adică nu e de porumbel, ou de porumbel am văzut, nu. Dar de găină să fie atât de mic. Prepelițel cred că nici nu fac cu astea. Oricum. Na. Și să-l pun la loc pe ăsta. Aici doarme găinușile pitice. Seara o să ne fac într-o zi curat. Pentru că s-a făcut mizerie. Și aici am pus un pic de porumb la găinușe și... na. Hai, dar ce... M-am pus pe leagănul ăsta frige și cred că arăta azi dimineața la televizor și că sunt 31 de grade aici la mine. Și cam nasol. Nu, chiar dar... Hai, dar frige, de nu mai pus fierul ăsta. Uite ce am magnetat și... stai că... Nu știu. Nu e jumătate prea mare, dar... Na. Ieri eu am fost... vă zic ceva amuzant. Ieri am fost cu tatăl meu să iei niște porumbi. La tatăl meu să iei niște porumbi și... când am fost să iau porumb, era cucușul acolo, l-a dat drumul pe Maidan. Și când a vrut să intre în curte și tot tatăl meu i-a făcut niște urluială, pe aia avea așa, făcea așa la cucuș și cucuș se speria. Și era ăla e cam nesimțit, că sare în cap cocoșul ăla. Deci de-aia nu intru eu acolo, poate când o să-l taie sau când o să cresc pui, cred că o să fac rutina mea de dimineață sau rutina mea, pentru că de-aia, pentru că sare în cap ăla. Și am doar ăla pentru că ăla le cam jumulește așa pene de la găini pe spate și cam nasol, pentru că la cucușul pe mai are 3 pene. Cam nașpa că le... Cucușul are 3 pene în coadă. What? S-a speriat găina? S-a speriat de ceva găina, uite. Vrea să calce rățoiul. Mă întrebam de ce. Și na, să revin. Cucușul mai are 3 pene în coadă. Și cocoșul ăsta al meu, lui este cam frică de el. Și acolo de unde l-am luat, acolo se bătea cu cocoșul celălalt. Da, și... e cam nașpa.
acolo se putea și am văzut că pe la pe aici pe sus cam nu prea mai are pene. Uite, pui nu mai poate să calce pe acolo, uitați, sunt toți aproape acolo. Dar să mă duc mai aproape, dacă să nu se sperie, nu știu ce să fac. Uitați. Hai să dau zoom. Uite, auzi pe aici, nu mai poate card. Nu mai poate cald. Ok, nu s-au ascuns și pe acolo. Hai să dau zoom mai mic. Da. Nu poate să întreabă cu ce să filmez. Nu am un telefon foarte performant. E un Alcatel Shine Light din 2017. E din Franța. Și da. Nu știu ce telefon. Sper că o să mă ocup Sparty vai de el. Și nu știu, o să văd dacă vreau să vă lăsați în secțiunea de comentarii niște întrebări pentru un Q&A. Vreau să dați pentru Q&A. Ia să știți cum e gardă, e vai de el, pentru că și dacă asta a fost un fel de carton, pentru că aici a fost o cotineță. Ia viditele! Acum nu mai e rățăcăș cu cum am zis, pentru că au omorât un pui. Și da. Uite și-au crescut și puii ăia, primii de la club. Uite, nu mai au mâncare, că, da. Mâncarea lor. Uite-l pe nesimțit. Uite-l. Uite-l. Uite-l pe nesimțit. Iete-l. Nu știu se vede. Cocoșul ăsta nesimțit. Uitați-l. Pe nesimțit. Ce vii, bă, spre mine, urâtule? Urâtule care ești tu?